Salut! Înainte de toate, aș vrea să vă spun cam când voi face videouri, pentru că eu având școală și eu trebuie să am orarul meu, practic, nu? Așa, în fine, mai întâi de toate vreau să vă anunț din nou să stați mâine geană pe canal, pentru că voi posta un video cu Octavian Roșca. Pentru că da, e vecinul meu și suntem prieteni buni. O să facem un fel de video cu bicicletele, pentru că doar nu mă juc acum Among Us cu el. Bine, o să facem și de astea, o să ne jucăm Among Us cu mai multe persoane cunoscute. O să vă las și canalele lor în descriere, dar mai întâi de toate vreau să stabilim când voi posta eu cel mai des. Spre exemplu, în cursul săptămânii de luni până vineri voi posta după ora 15, să zicem, pentru că, na, școală, teme, clasa 6-a, responsabilitate, nu? Da. Și în weekenduri o să încerc să postez cât mai des, să zicem vreo 2 videouri pe zi. Doar că sâmbătă voi face videouri de gaming și doar duminică voi face videouri cu bicicleta. Cam atât voiam să vă spun. Vă salut și ne vedem data viitoare la un nou episod. Pa, pa!